Salutare! Uite o surpriză frumoasă. Primele 100 de exemplare de noi autospeciale BMW pentru Poliția Română au fost livrate. Și dacă era cineva care să le prezinte, Promotor împreună cu mașini cu Luci Popa au făcut ca acest lucru să fie posibil. Deja am prezentat un material pe Promotor, îl găsiți pe promotor.ro, pe canalul de YouTube Promotor. Acum o să fac și eu o mică prezentare, un mic walk-around la aceste mașini. Dar nu uitați că fără voi aceste materiale nu pot fi posibile, așa că vă mulțumesc și Mașini cu Luci Popa începe. Bun, deci acestea sunt mașinile. Noul BMW Seria 3 Facelift G20 LCI. Am prezentat un exemplar la mine pe canal cu pachet M, era un 330i, însă aici vreau să arătăm cum sunt configurate și cum sunt echipate aceste mașini. În primul și în primul rând vreau să menționăm acest lucru. Da, aceste mașini au fost luate cu ajutorul fondurilor europene și au avut un preț de achiziție de 32.000 de euro fără TVA, preț în care a intrat așa: set roți iarnă, jante anvelope, colantul de generație nouă, rampa acustică și luminoasă, precum și bateria auxiliară din portbagaj care asigură puterea către această rampă. Hai să vedem un pic așa. Prețul de listă al mașinii, dacă ar fi tu să o cumperi din reprezentanță de listă, e 47.000 de euro cu tot cu TVA. Deci prețul la care au fost achiziționate aceste mașini este unul mai mult decât corect. Hai să prezentăm așa. Deci, ele sunt 320i X-Drive automate cu cutia Sport cu padele. Nu au cutia standard, dar cutia Sport cu padele. Cutia Sport e cam singura opțiune care este pe mașina asta. În rest, așa cum le vedeți pe configurator, în versiune de bază, așa sunt configurate. Avem așa: rinichii BMW cromați cu dungile negre sunt în standard la BMW. Avem o grilă aerodinamică, fără pachetem, așa sunt prizele de aer standard la BMW Seria 3 mai nou. Și nu există, sau nu sunt farurile noi Adaptive LED care le-ați văzut la mine pe canal, sunt LED-urile normale, să zicem, LED-urile standard ale mașinii. Scrie pe ele BMW LED. Acum, jantele cu care vin mașinile sunt cele standard, adică cele pe 17 care vin în dotarea standard la 320i X-Drive. Anvelope 2 de 550-17, Hankook S1, Hankook Ventus S1 Evo 3. BMW-urile nu au roți de rezervă și uite că avem anvelopele astea de 17 inch Hankook. Evident, mașinile vin și cu anvelope, sau au venit și cu anvelope de iarnă, cu tot cu jante, însă nu știm exact ce anvelope sunt. Uite, aceste anvelope sunt produse în săptămâna 43 din 2022, undeva prin octombrie-noiembrie, pe acolo sunt produse. Observăm colantul de generație nouă, semnalizările în oglinzi, vopseaua este cea albă, standard, fără nimic în plus, și deși pare că mașinile ar avea shadow line, nu e de fapt shadow line, așa vin Seria 3-urile noi, cu aceste ornamente negre, nu mai sunt cromate, cum erau odată. Observăm și rampele care au fost montate în România, nu au venit așa din fabrică, sunt rampe de generație nouă. Dar mașina are sistemul de tracțiune integrală X-Drive și acum hai să vedem și în spate. Fiind un model facelift, din spate nu prea îți dai seama de acest lucru pentru că stopurile nu au fost schimbate. În schimb, s-a umblat un pic pe la bara spate, mai ales la pachetul M Sport, dacă vrei să îl cumperi. Mașina are două țevi de evacuare reale, exact cum ar veni un model normal. Și scrie 320i aici și X-Drive aici. Sigla este cea normală pentru, nu știu cât era, 50 de euro sau ceva de genul, puteai să iei siglele M aniversare de 50 de ani. Cam așa arată mașina la exterior și observăm că nu avem keyless entry, așa cum nici modelul pe care l-am prezentat eu pe canal pe Mașini cu Luci Popa nu avea. Deci mașina asta nu are nicio opțiune în plus față de un model standard. Și acesta este și celălalt exemplar. Ele au numere de
înmatriculare, nu au venit încă numere de MAI, au numere roșii consecutive. Asta este o pură coincidență. Din 100 de bucăți au venit 2 care au numere de înmatriculare consecutive. Mașinile vor fi folosite... Uite, asta e un detaliu interesant. Dar nu știu dacă au fost montate la noi. Ba nu, exact. Mașina asta are folii spate montate, omologate și montate în România, pe când seria 3-ul normal, cel standard, vine fără folii pe spate. Deci cam aceasta ar fi singura diferență, dar din nou foliile au fost montate în România. Capota la seria 3 vine fără antifonare. Să vedem că avem și o plimbare cu un exemplar destul de silențioasă, deci nu are nevoie de antifonare. BMW Twin Power Turbo este 320i cu motorul B48, 184 de cai putere, nu mai țin minte cât era acolo, 320-350 pe acolo, 100 în 7,7 secunde, 231 de km/h viteză maximă, cutia automată ZF 8HP, cutia sport cu padele și este stoc din punct de vedere tehnic și mecanic. Mașina nu are nicio schimbare, nicio astfel de schimbare. B48, un motor care și-a dovedit deja eficiența și fiabilitatea în timp. O să vedem și consumuri la proba de condus. Consumul urban o să-l vedeți la proba de condus. În ceea ce privește consumul extraurban, mi s-a comunicat undeva la 7-8, deci e ok pentru mașină în regim de autostradă. Nu cred că e un consum foarte mare. Aceasta este cheia uneia din mașini, o cheie normală de BMW, descuiere, încuiere, portbagaj și buton programabil, fără inserții M, fără nimic deosebit. Și acum observăm că mașinile nu au niciun fel de tapiserie opțională, materialele sunt cele normale, materiale moi de BMW, evident, pragurile cu BMW cu folia aneluată și scaunele, care sunt scaunele standard care vin pe un BMW seria 3, fără niciun reglaj electric, fără suport lombar, fără memorie și cred că nici măcar nu sunt încălzite, dar asta la interior. Da, avem tetiere reglabile, volanul este cel standard din piele, nu volan sport, nu volan M, nu nimic. Computer de bord și comenzile pentru lumini le avem acolo ca la orice BMW normal. Acolo avem telecomanda pentru rampa acustică și luminoasă și evident stația pe care o folosesc ofițerii atunci când sunt în timpul serviciului. Pe bord avem plasticul, spuma normală, nu avem nici măcar Sensatec, cu care este o spumă ceva mai de calitate, și pe cotieră la fel. Dar mașina vine cu tableta standard, cum s-ar spune, cu iDrive 8. Acum toate modelele seria 3 vin cu iDrive 8, cu cele două ecrane, unul cu touch, unul fără, unite, să zicem așa, cu mai puține butoane. Deci lipsesc butoanele de climatizare, lipsesc butoanele de scurtătură, dar asta la o dată, asta când intrăm la interior. Acum, portbagajul. Portbagajul este unul standard de BMW seria 3 cu o singură modificare, dar putem vedea aparatul alcool test, putem vedea spike strip-ul, adică sistemul de oprire forțată, să zicem, sau de urgență a unor mașini cu țepi, sistemul ăla cu țepi, se pun țepii, se aruncă țepii în fața mașinii și se perforează anvelopele. Aparatul drag test, care este mai mare decât ne așteptăm, și acolo avem niște jaloane, nu știu dacă sunt gonflabile sau nu, dar avem niște jaloane pentru protecția ofițerilor atunci când ei sunt în timpul misiunii. Aici se află bateria auxiliară, este montată acolo și este butonul de pornire și oprire și o priză de 12V în cazul în care este nevoie de așa ceva. În rest, portbagajul este unul standard de BMW seria 3, volum 480 de litri și avem și o mini podea falsă acolo. Nu știu exact ce acoperă, dar nu contează, este podeaua standard stock a mașinii cu mocheta standard a mașinii, care este de calitate. BMW chiar și pe modelele standard pune materiale destul de bune. Nu că destul de bune, foarte bune. Mașina vine cu rezervorul standard al mașinii, nu are un rezervor extins. Concentrație etanol 25% și vedem că nu e diesel, că nu are sistemul AdBlue acolo. Ăla e decupajul pentru AdBlue. În rest, aceleași materiale bune la interior, aceeași tapiserie, aceleași buzunare ca la un seria 3 normal. Bancheta este una standard de
BMW seria 3, material textil cu ISOFIX-uri, 3 centuri de siguranță în spate și cotieră. Acum se pune cotieră în standard pentru că înainte nu se punea. Dacă nu mă înșel, nici la F30, dar la E90 sigur nu se punea cotieră în spate. Mai avem guri de ventilație, avem și climatizare în spate. Acum, dacă nu mă înșel, toate seria 3-urile vin cu climatizare pe 3 zone și, că nu mai avem aer condiționat, și prize USB-C pentru încărcare diverse dispozitive. Bun, am venit la interior și am arătat volanul, avem și butonul pentru computerul de bord acolo, avem iDrive 8 cu noile ceasuri de bord futuriste de la BMW, avem noua tabletă despre care o să vorbim imediat, dar înainte de asta avem câteva scurtături stânga, dreapta și dezaburire dacă ai nevoie de asta și nu-ți merge tableta. Două suporturi de pahare, priză de 12V, USB-A pentru conectivitate, Apple CarPlay, Android Auto, deși poate să fie și wireless, dar dacă vrei conectivitate a rămas USB-A, cu toate că celelalte sunt USB-C. Avem SP-OFF, senzor de parcare, mașina are senzor de parcare, start-stop, schimbătorul de viteze, controllerul pentru sistemul iDrive de generația 8, frână de parcare și aici o cotieră unde avem USB-C-uri și, evident, legătura cu telecomanda rampelor. Ornamentele, tot ce vedem ca ornamente sunt cele standard care vin pe BMW, nu sunt ornamente opționale, deci sunt exact cum sunt în configurația standard. Apropo, mi-am adus aminte o chestie, BMW a lansat un comunicat de presă în care spune că nu va mai furniza mașini de poliție către Marea Britanie, dar uite că ce a pierdut Marea Britanie am primit noi. În ceea ce privește tableta, este una iDrive 8 cu navigație, conectivitate, telefon, asistent personal. Practic acum infotainmentul nu mai este neapărat o opțiune, mai există navigație mică, navigație mare, totul vine în standard pe BMW. Evident, nu există camere de marșarier, doar senzor de parcare, nu există sistemul Reversing Assistant, nu există multe funcții pe care le poți pune, dar tableta în sine este cea mare. Dacă vrei să cumperi una la mâna a doua peste câțiva ani, toate vor avea acest lucru. Vreme, Live Vehicle, manual de utilizare, este fix ce are un BMW în standard. Sisteme de condus, asistență șofer, șasiu, da, avertizare coliziune frontală, părăsire benzi, asistent direcție, avertizare viteză, parcare și manevrare, da, doar senzor de parcare. Deci exact dacă intrați pe configuratorul de la BMW și vedeți o astfel de mașină, este fix cum vine în standard și navigația cu hărți actualizate, update-uri over the air și o hartă foarte mare dacă vrei acest lucru. El poate fi utilizat și de aici, poate fi comandat și de aici. Deci este fix un sistem de infotainment nou de la BMW cu iDrive 8 de ultimă generație, cu meniul climatizării exclusiv pe ecran. Aer condiționat, climatizare pe 3 zone, recirculare automată aer dacă vrei. Interesant este că recircularea este pusă acolo și nu este pusă undeva aici. Da. Dar nu este nicio problemă. Sistemul de sonorizare este cel standard, nu avem niciun hi-fi, nu avem niciun Harman Kardon, airbag-urile sunt cele standard, avem mânere la șofer, plafonul este cel standard gri, nu e nimic negru, centurile de siguranță nu sunt reglabile pe înălțime, luminile interioare sunt, ele par a fi cu LED, dar nu sunt albe, sunt galbene, nu avem lumini ambientale, este efectiv un seria 3 de bază, să zicem așa. Un seria 3 cum îmi place mie, pe gustul meu. Cam asta este mașina, cam asta este interiorul, buzunarele sunt astea. Nu știu dacă am voie să deschid torpedoul, așa că nu o să-l deschid. Parasolarul este unul standard cu lumină de BMW. ISOFIX-uri în spate am arătat. În față nu avem ISOFIX-uri, la unele modele din grupul VAG se mai pun. Cam asta este BMW-ul auto special de poliție. Mai multe detalii despre seria 3 aveți în clipul meu cu seria 3 cu Mihai și nu mai rămâne decât să mergem să dăm o tură cu aceste mașini superbe autospecialele noi de poliție. Cum vi se pare prețul? Spuneți în comentarii, 32.000 de euro fără
TVA. Vi se pare o idee bună achiziția acestor mașini cu fonduri europene? Voi să spuneți. Cert este că acum suntem și noi în rând cu lumea. Bun, și acum o să mergem la o scurtă plimbărică cu mașina. Cel care va fi gazdă este domnul Agent principal Popa Ionuț din cadrul brigăzii rutiere. Deci Popa, amândoi mergem cu mașinuța. O să încerc eu să vorbesc așa mai mult. Nu știu exact care ar fi întrebările pe care trebuie să le pun. O să încerc să arăt mașina. Plimbarea nu va fi foarte lungă. Cam câți kilometri ați făcut cu mașina deocamdată? Aproximativ 1200 de kilometri. Mașina este zilnic în teren, pe 2 schimburi. Se comportă foarte bine la modul de intervenție. Este mult mai rapid față de cel cu Logan sau Polo. Este o mașină mult mai performantă. 3 moduri de condus, avem modul sport, modul confort și EcoPro. Când suntem în intervenție, folosim cel mai mult modul sport, deoarece mașina schimbă mult mai bine, ne ține altfel în ture. Frâna de motor este mult mai benefică decât frâna de picior. În București, știți și dumneavoastră, aglomerație foarte mare, deci trebuie să ne simțim și în siguranță, dar și cât mai confortabil pentru un stil de condus mai benefic, să zic așa. Ați simțit avantajul tracțiunii integrale? Deocamdată sau încă n-au fost condiții extreme? Încă nu au fost condiții extreme să simțim nevoia tracțiunii 4x4. Care a fost reacția publicului sau care este reacția publicului când vede mașinile în trafic? Arată cu degetul, zic wow? În fiecare zi dăm de cetățeni fericiți când ne văd cu aceste mașini în stradă, le oferim o altă încredere, văd și dânsii că fac un apel la 112, poliția ajunge foarte repede la fața locului. Am înțeles. Consumul? Avem niște informații cu privire la consum urban? Sincer, nu pot să mă pronunț la consum. Acum depinde și de trafic, depinde dacă dacă se iese de noapte sau ies de zi cu mașina. Seara traficul este mult mai lejer, ziua stăm foarte mult în trafic și consumul poate să varieze foarte mult. Nu, e consum normal pentru o astfel de mașină cu un astfel de motor, cutie automată, tracțiune integrală în București, e mai mult decât decent. Cum a fost adaptarea de la butoane fizice la ecran tactil? Ce pot spune despre asta? În primul rând, harta ne ajută foarte mult în București, vorbesc din punctul meu de vedere. În caz că urmărim un auto sau trebuie să ajungem pe o anumită stradă, trebuie să ieșim foarte repede dintre străduțe, vezi clar unde poți ieși la o urmărire. Când un conducător auto deja depășește pragul contravențional, intră în partea infracțională, la urmărire este foarte benefică, deoarece știi exact pe ce străduță te afli. Noi, în mare parte, cunoaștem toate bulevardele mari din București, dar o străduță mică, o străduță adiacentă, nu ai de unde să știi cum se numește. Așa poți da foarte ușor, prin stația emisie-recepție, poziția ta, ca să-ți vină alte echipaje în sprijin. Exact. Deci foarte, foarte, foarte util punctul ăsta de vedere. O întrebare. Ca mai toate mașinile moderne, și aceasta are sistem de conectivitate cu telefonul mobil, să poți să-ți conectezi aplicațiile de Google Maps, să zicem, Waze, muzică. Folosiți acest sistem de conectivitate? Sau este util sau mai mult nu? Pot să spun că este util, dar mașina oricum vine dotată cu hărțile actualizate și nu cred că mai e nevoie să ne conectăm la Waze sau hărți ale telefonului mobil. Într-adevăr, dacă îți sună telefonul sau ceva, poți să fii conectat, ai hands-free-ul și fără nicio problemă poți răspunde la telefon fără să folosești telefonul mobil pe timpul deplasării, știți, este o contravenție. Da, normal, nu. De asta e mai bine să fie conectat ca exact. să poți să folosești butoanele de pe volan și sistemul Bluetooth al mașinii. E foarte, foarte util. Cu schimbătorul nou de la BMW, cum vă înțelegeți? Ne-am obișnuit foarte repede, ne-am împrietenit, să zic așa. Este un lucru foarte, foarte fin, să zic așa, față de celelalte modele. Exact. Plus că am impresia că celelalte auto speciale, Logan, Polo, erau transmisie manuală, nu? Da. Celelalte erau transmisie manuală. Asta este prima din parcul nostru auto, să zic așa, automată. Da. Un lucru foarte bun. Pentru că stând 8 ore în trafic în București, cutia automată te ajută foarte mult. Erau vestitele Passaturi 2.5 TDI. Sincer, n-am avut niciodată ocazia să
Da. mă urc într-una, erau manuale și acelea? Chiar Manuale, ambele, asta v-am spus și mai Da. devreme. Eu am condus și aveam zilnic un Passat 2.8 benzină, manual, tracțiune 4x4. Era de poliție? Eu am crezut că e de mașină poliție. personală. Nu, mașină de poliție cu care ieșeam zilnic și își făcea treaba foarte bine, deci foarte bine. Eu nu renunțam la mașina respectivă dacă nu venea o astfel de autospecială. Bun. Deci eu n-am știut că erau și 2.8-uri benzină. Am crezut că toate au fost 2.5 TDI. Și 2.8 benzină am avut. 2.8 benzină. Dar într-adevăr au fost mașini. Ele au fost scoase din uz? Mașinile care merg nu au fost scoase din uz. Cele care funcționează, încă funcționează și sunt în parametri normali. Nu au fost scoase din uz, dar acum că au venit noile mașini, bănuiesc că vor fi retrase. Și au făcut treaba 20 de ani. 20 de ani, bun, da. Se spune că e o vorbă printre mașiniști că cea mai bună mașină după Passat este Passatul model următor. Dar o mașină foarte apreciată la noi în țară și cred că mulți se vor bucura să audă că au fost atât de plăcute de către șoferii pe aceste autospeciale. Ce am observat, mașina foarte silențioasă, se vede motorul de generație nouă, se vede antifonarea de generație nouă. Am avut și eu la test o mașină ca asta, tot cu acest motor, tot așa am văzut cum merge, foarte dinamică, foarte plăcută la condus, materiale bune. Care este, principala diferență între vechile autospeciale și noile autospeciale? Dacă ar fi să descrieți într-un singur cuvânt așa, principala diferență. Modul de intervenție. Modul de intervenție? Da, modul de intervenție. Și aici facem o paranteză, vin foarte multe. Frânarea mult mai eficientă, stabilitate pe stradă. Da. Deci nu neapărat de viteză, pentru că în București nu poți să prinzi viteze extravagante, dar te ajută foarte mult cum stă mașina pe stradă, cum poți să te miști după o bandă pe alta. Sunt foarte multe. Aici, dacă stăm să vorbim până mâine dimineață, pentru că sunt foarte multe beneficii, să zic așa, de la vechile autospeciale la această autospecială. Evident. Și în ceea ce privește siguranța, ce le-ați recomanda șoferilor care poate nu au foarte multă experiență în a conduce, dar își cumpără mașini de genul acesteia, cu putere mare, cu performanțe mari? Care ar fi sfaturile în manevrarea sau în utilizarea acestor mașini? Să nu dezactiveze niciodată sistemele de condus. Sunt foarte benefice pentru străzile noastre. Și o mașină puternică trebuie să-și facă treaba până la capăt. Nu îi putem noi atinge limitele acesteia. Am înțeles. Apropo de sisteme, bine că mi-ați adus aminte, autospecialele BMW, ce sisteme de siguranță au? Știu că au frânare de urgență, pentru că toate mașinile sunt obligate acum să aibă, și Loganul are, dar alte sisteme, menținere de bandă. Exact, aceasta este dotată și cu menținere de bandă. Altele, să vă zic așa, nu ar mai fi, dar sunt fix ce ne trebuie nouă. Nu ne-ar trebui alte opțiuni. Ați simțit intervenția asistentului de bandă vreodată? Da, în prima zi când am ieșit cu autospecială am avut un conducător auto care nu s-a supus opriri regulamentare. De fapt am pornit în urmărirea acestuia. Da. Câteva străduțe prin sectorul 5, undeva la vreo 4 km. Am simțit intervenția sistemelor, deoarece trebuia să mă țin după acel conducător auto. Și deja atunci intervenea sistemul de menținere a benzii. Am înțeles. Conducătorul auto nu avea permis de conducere, se afla și sub influența alcoolului. Ca să precizăm de ce am pornit în urmărirea acestuia. Da, trebuia să evitați un pericol, practic. Exact. Da. Vă mulțumesc pentru plimbare. Ce pot să spun? Drumuri bune și fără incidente și la cât mai multe misiuni reușite. Vă mulțumim din suflet pentru plimbare și să vă bucurați de noile autospeciale. Și noi vă mulțumim. Sper că v-a plăcut experiența cu noile autospeciale de poliție. Ca de obicei ne auzim în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Am fost Luci. Mașini cu Luci Popa se încheie.